Bună și bine ai venit la ziua 10. Ocazia avut să se alăture și Ilana. Astăzi vrem să lucrăm pe posturile de echilibru. Te-aș ruga dacă ai prin casă fie un bloc pentru yoga, dacă nu, o carte. Da? Caută prin casă o carte sau ceva asemănător. Încearcă să fie totuși mai mare, mai înalt, da? Pentru că o să ne folosim astăzi de ele. O să începem cu o scurtă meditație. Bine, te rog în Sukhasana. Permite-ți să închizi ochii pentru câteva momente. Și vreau un scurt exercițiu de respirație. Vreau să încerc astăzi să egalez inspirul și expirul, conștient, cu răbdare, lent. Și anume vreau să inspir de 4 ori și fără să rețin respirația, să expir tot timp de 4 secunde, pardon, nu de 4 ori, ci de 4 secunde. Încep încet, mi-aduc atenția. Vreau să joc rolul de observator momentan. Să văd dacă mai degrabă am tendința să expir repede, poate am tendința să inspir lung și să expir. Sau poate inspir repede și expir. Las momentan să curgă natural. Și următorul inspir, vreau să devină conștient și număr și inspir timp de 1, 2, 3, 4. Expir 2, 3, 4. Continui in 2, 3, 4. Expir 2, 3, 4. Continuă. La numărat în gând, fie introduc mantra Om, fie Om, Om, inspir Om, expir Om, Om. Păstrează propriul tău ritm. Și cu următorul expir, eliberez. Fă-ți din nou respirația să curgă natural. Clipesc ușor, ochii deschiși. Îndrept palmele spre cer și vreau să aduc palmele în Chin Mudra. Mudrale sunt aceste posturi ale mâinilor. Pentru asta, las degetul mare și degetul arătător se atingă, formând ca un inel, ca un cerc. Degetul mic, inelal și mijlociu rămân apropiate și sunt drepte. Și vreau să las ca un dans pe respirație, echilibrând stânga cu dreapta, da? Partea feminină, partea masculină. Inspir, ridic stânga sus, expir, schimb partea dreaptă, las privirea la palmă in, ex, in,
creează ritmul tău. Fața e relaxată. Descreță-ți fruntea. Și ultima. Expir. Și revenim pe mijloc. Vreau să întind picioarele în față. Vin pe spate, pe saltea. Las în doi genunchii. Și vreau să așez glezna stângă peste piciorul drept. Încerc să las genunchiul să cadă cât mai exterior, dar încerc să nu-l trag în direcția pieptului. Ridic ușor talpa dreaptă de pe saltea. Da, asta mă face să-mi aduc genunchiul spre trunchi. Bag mâna pe sub piciorul stâng și prin genunchiul. Noada îmi rămâne în continuare pe saltea, da? Se poate să aveți tendința să ridicați fundul, da? Pentru că mă face să-mi aduc piciorul mai aproape. Lasă pe saltea. Trag ușor, blând. Dacă simt deja durere, vin puțin, ies puțin din postură, da? Nu vreau să mă doară. Și așez palmele în spatele genunchiului, pe coapsă, și întind piciorul. Și din nou trag în direcția corpului, mă ajut de forța brațelor. În doi genunchi cobor talpa pe saltea și schimb partea. Duc glezna dreaptă peste piciorul stâng, ridic talpa, prind și trag. Verific că genunchiul meu cade în lateral și când are tendința să mi se unească cu pieptul. Împing, da? Vreau această deschidere la nivelul șoldurilor. Și întind piciorul spre tavan, trag degetele spre mine, sprijin piciorul și mă ajut din nou de forța brațelor să trag spre mine. Întind și piciorul drept lângă cel stâng, eliberez mâinile, las palmele pe saltea și cobor încet, încordând abdomenul, păstrând genunchii drept, cobor picioarele la saltea. Trage genunchii la piept. Masez ușor spatele inferior. Și vin încet în fața saltelei. Mă ridic încet, fără să grăbesc nimic. Inspir, aduc brațele deasupra capului. Expir cu spatele drept, păstrez mâinile în dreptul urechilor. Cobor încet în direcția saltelei. Așez palmele într-o linie cu picioarele, dacă am nevoie, în doi genunchi. Pășesc în spate, vin în plank pose. Expir și cobor, fie chaturanga, fie ashtanga namaskar. Da? Ashtanga namaskar, adică genunchi, piept și bărbie. Chaturanga, vin ușor în față, cobor, coatele pe lângă corp. Inspir, deschid pieptul. Expir, downward dog, rămân aici. Fie menții postura, fie pedalezi ușor picioarele.
Următorul inspir, mă aduce în față în plank pose. Vreau să apropii puțin mai mult palmele între ele. Mă sprijin pe palma dreaptă, piciorul stâng îl rotesc ușor, mă sprijin pe partea exterioară a tălpii de saltea. Inspir și ridic palma stângă în sus, side plank. Expir și trag în spate, înapoi în downward dog. Și vreau să schimb partea. Pășesc din nou în față. Vin în plank pose. Aduc palmele mai aproape una de cealaltă. Rotez piciorul stâng. Las greutatea pe mâna stângă. Dreapta. Deschid în sus. Poți să las privirea la degetul mare. Expir. Trag înapoi în plank pose. Și în spate, în downward facing dog. Menține aici timp de 2 respirații. Următorul inspir, pășesc cu piciorul drept în față între mâini, stângul, și mi-aduc blocul sau cartea și îl așez puțin mai în față. Da? Pot să-l așez pe lungime, da? Mai jos, sau pot să nu-l folosesc. Vreau să ridic ușor piciorul stâng în spate, mă sprijin pe mâna dreaptă, piciorul stâng, îl aduc în sus și rotez degetele, cât degetele să fie îndreptate în partea stângă. Încerc să nu mă prăbușesc, da? Să nu-mi las toată greutatea să se prăbușească pe mâna dreaptă. Dacă ești cu blocul pe lungime, poți să te sprijini pe palmă. Dacă ești fără bloc, poți să te sprijini pe degete. Da, la fel și dacă este blocul mai mic sau cartea sau ceea ce folosești tu azi. Și încerc încet să deschizi și mâna stângă și fie păstrez privirea la saltea, fie încet, împărțindu-mi greutatea pe toată suprafața tălpii, concentrat, întorc privirea în lateral și cobor. Așează din nou ambele palme pe saltea, trag în spate în downward dog. Și pășesc cu stângul în față, cu dreptul, folosesc chiar blocul, îl așez în fața mea, las greutatea pe piciorul stâng, piciorul drept deschide în spate și lateral. Avem mereu o parte mai bună decât cealaltă, o parte mai echilibrată. Și deschid încet, mâna dreaptă în sus. Fie lasă privirea la saltea, fie întorci privirea în lateral. Expiri, cobor, așează ambele palme pe saltea. Trage înapoi în downward dog. Expiri și cobor genunchii. Și vin child's pose. Inspiri, hai înapoi sus. Pășesc din nou pe
pas mare în fața saltelei. Lasă capul greu. Lasă brațele grele. Și încep și ridic încet capul, ridicându-se ultimul. Las greutatea pe piciorul drept. Stângul îmi deschide în tree pose. Folosesc din nou de toată suprafața tălpii și reduc palmele în dreptul pieptului. Și vreau încet să scot talpa și să o împing în spate. Eliberez palmele și aduc și palmele ușor în spate și vin cu trunchiul ușor în direcția saltelei. Inspir, vin sus, deschid din nou în tree pose. Expir, spate. In. Expiri. Țineți concentrația. In. Și ultima în spate. Și revin din nou pe mijloc. Schimb partea. Las greutatea pe piciorul stâng. Vin cu piciorul, talpa dreaptă în interiorul coapsei. Așez palmele în dreptul pieptului. Inspir aici, expir, spate. In. Încet, nu te grăbi, out. In. Out. In. Ultima. Up. And out. Și rămân aici. Adu brațele despre capului. Deschide pieptul. Arcăiește spatele. Lasă palmele îndreptate spre față. Expiră. Revin din nou pe mijloc. Vreau să păstrez din nou greutatea pe piciorul drept. Stângul. Aduc ușor în sus. Încerc să sprijin talpa cu palmă. Mâna dreaptă e îndreptată în față. Fie rămân aici, fie încerc să deschid piciorul în spate și să cobor ușor trunchiul în direcția saltelei. Și ies ușor de postură și schimb partea. Las greutatea pe piciorul stâng. Trag prima oară piciorul spre mine și deschid încet, fără să grăbesc, întind brațul în față. Cobor trunchiul în direcția saltelei sau rămân aici. Varianta care ție ți se potrivește azi. Expir și cobor. Inspiră, brațele sus. Expir, cobor la saltea și pășește în lateral. Adu palmele împreună și cobori în Malasana. Închid
închide ochii pentru câteva momente. Și eliberezi mâinile. Rămân așezat pe vârfurile picioarelor și aduc plezna stângă peste piciorul drept, în această jumătate de lotus pe vârfurile picioarelor. Poți să mă ajuți aici de bloc, fie cam unul, fie cam două. Poți să mă sprijin pe vârful degetelor. Pot să încerc să duc palmele în dreptul pieptului. Eliberez și schimb parte. Încerc să mă joc, dar totul e o joacă de fapt. Văd ce funcționează azi pentru mine. Cât te simți sigur, poți să aduci în dreptul pieptului și cobori, eliberează. Mă așez și vreau să scutur picioarele. Scutur palmele. Scutur capul. Și mă așez în Shavasana. Așez pe spate, fața îndreptată spre tavan. Palmele deschise. Vreau să rămân aici de câteva respirații în liniște. Atunci să simt diversele senzații din corp. Cum se afundă corpul din ce în ce mai greu pe saltea. Încerc să observ inspirul, expirul, lungimea acestora. Și următorul inspir, mă duce brațele deasupra capului. Și încet revin sus. Mă așez în Sukhasana. Aduc palmele în dreptul pieptului. Mulțumesc pentru încă o zi minunată. Și namaste.